Să vă spun cum a început povestea cum nu de mult. Stăteam eu frumos în pat când ideea m-a tunat. Cum ar fi dacă aș face sketch-uri rime ce îmi place, să le pun pe toate în bol? La început suna ușor. Am scris că mă duc la piață, dar îmi trebuia o față. O știam eu din vedere, între noi lapte și miere. Haide bre, tot o lungești. Și am zis, bre, te potrivești. Am mers noi la studio. La Codrin băia mișto? Am înregistrat noi piața ore întregi, dădeam în greață că serjant aici de față când muncește nu răsfață. Direct de la studio, în piață fără vreun plan. Nu aveam noi nici tarabă, nici măcar cameraman. Am sunat la un amic să vină să ne filmeze. La tarabă s-a dus Sergiu și a zis să o închirieze. A fost bine, n-a fost cazul, femeia ne-a ajutat, ne-a împrumutat taraba. Hai să vezi ce a urmat. Atunci eu credeam că mor, mă simțeam în fundul gol. Am dat drumul să filmăm, s-au umplut pe loc de oameni. Trebuia să dau din gură, da, să fac și actorie. El știa că am mai făcut, eu am lucrat în bucătărie. Am filmat din nou. Mă simțeam eu ca un nou. Până la urmă am terminat, știți și voi ce a urmat. Am făcut eu tatuaje și dentist, am fost și medic. Lasă bre că ți-a plăcut. Mi-a plăcut, de ce să te mint? Acuzi două cuvinte înainte să închei. Vă iubesc, băieții mei.